Lidl pregătește surprizele din cooking show-ul tău preferat. Pentru șefi care intră la serviciu pentru amuletă. Ce faceți, dragii mei? Bună seara, Gina. Bună seara. Așteptăm o surpriză plăcută. Aoleu, deci dacă ar fi după sufletelul meu astăzi, aș vrea să vină Gina să spună: băieți, astăzi aveți de făcut ciorbă. Deci vreau să mă bat în ciorbe cu ăștia. Să nu ești supărat? Nu, obosit puțin. Ești de ochiat? De ochiat, da. De frumos. Cătălin, tot de ochiat? Nu, sezonul ăsta Bonte e de ochiat. Dorin? Descântat. Ca să vă bine dispuneți. Așa. Am să vă spun pentru ce luptați astăzi. Doamne ajută. Poți gusta și îți poți folosi mâinile pe parcursul întregii probe. Dă-mi mie. Mai am una de asta, bă, mai lasă și la altul. Tu câte dalea cu 15 minute ai, mă? 3. Păi, eu am una deja, dar la cum arată panou în partea mea, ar trebui să fac rost de amulete, indiferent ce scrie pe ele. Adică și dacă sunt amulete care se întorc împotriva ta, trebuie să le am, că n-am decât 2. Doar 2 ai? Doar. Așa să-ți ajute Dumnezeu. Acolo să le... Mulțumesc la fel, dragul meu. Eu n-am, dar asta am nevoie. Da, asta îmi place. Cred că asta o să tragă tot la mine, nu știu de ce am senzația. Tu ai una, deci să n-am și una, că vreau și eu să mă dau mare într-o probă, când Doamne ferește, Doamne, să rămân în vreo 2 sau 1 și să n-am ce spun în farfurie, atunci trebuie să mă pun să transpir, să muncesc și eu, să duc și unul spre finală, dacă nu 3. Veți găti cu rodie. Rodie. Da. Cocos. Cocos. Salată. Și. Și. Biscuite. Și vă gândiți la desert, nu? Da, și eu. Desert. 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 Dar, ce să vezi? N-avem voie desert. Păi de ce să ne fie și nouă ușor? E ceva care te obligă să fii cumva creativ, să gândești o farfurie în așa fel încât să scoți aceste două ingrediente în evidență, cumva să se și completeze, adică îți dă foarte mult de gândit proba asta. Așa, și pentru cine gătim? Petrișor. Vine iar Petrișor. Petrișor. Nu, n-are cum. Astăzi, da? Vă va juriza șef Ștefan Paraschiv, head chef Parkin by Radisson. Îl cunosc și post. Păi te la mine de la Radisson. Îl cunosc și posta. Da, lucrat al mulți împreună. Nu-mi place asta. De câte ori a venit un prieten al meu, mereu a dat altcuiva. Ne întoarcem la cuțite în lupta pentru amuletă. Combinația oferită de Gina este cu biscuit, rodie și cocos. Sună exotic, incitant, ideal pentru niște autografe culinare de colecție. Dragii mei, obișnuitele 60 de minute. Încep. Stai un pic, stai așa să-mi aduc și eu aminte. Mai stai un pic, mai stai un pic, mai stai să mai aduc și eu aminte. Care încep fix acum, dragii mei. Succes! Let's go! Abia aștept să-l văd pe Fane, băi. Deci nu l-am mai văzut pe Ștefan de... Oh. Pe Ștefan l-am cunoscut undeva prin 2007. Am făcut branciuri împreună, am lucrat tan mulți împreună și... El e tipul de șef, gentleman, mai didact. El vorbește altfel cu oamenii. Nu înjură, nu vorbește urât. Are foarte multă răbdare. Greu găsești în bucătărie oameni de genul ăsta. Chiar dacă au trecut mai mulți ani, pasiunea a rămas și dorința de a aduce practic satisfacție celor din jur, în principal clienților, de a încerca să oferi în fiecare zi o nouă experiență, asta te face și te motivează să mergi mai departe, chiar dacă este greu. Eu sper să nu mai țină nici el minte cum gătești. Păi da! Tu ce gătești? Sunt împărțit între steak, tartar, tataki și carpaccio. Nu pot să spun nimic, Florin, să nu te sper pe mine. Păi nu, dar clar îi place steak, tartar sau carpaccio. Știu că Sorin e pasionat de steak-uri, eu sper și acest domn să fie pasionat de steak-uri și atunci mă duc într-o zonă de vită. De ce sunt sigur este că voi face un sos de lapte de cocos cu lemongrass, ghimbir, lime. Am ales să pun în sos aici repede apa de cocos, să-l las să fiarbă, să-și elimine aroma și ghimbirul și lemongrass-ul și kefir lime și ceapa. Fac dulceață de măr cu rodie, ceva vin, puțin anason, ok, pe asta am făcut-o. Cu ce merge dulceața asta? Păi dulceața asta ar merge cu rață, ar merge cu niște foie gras.
fac mus de foie gras și vreau să fac un biscuite cu nucă de cocos. Bă, și eu fac la fel. Ce mă faceți amândoi? La fel? Da. La foie gras? Pă bune, nu. Mă? Fac mus de foie gras, foie gras prăjit. Și foie gras schnitzel, nu fine, n-ai cum să nu, nu faci și foie gras schnitzel. Acum nu, scapă ăsta. Nu pot să cred că nu faci foie gras schnitzel. Nu, nu. Avem chestii comune, dar sunt sigur că la final nu vor mai fi comune deloc. Pentru că noi niciodată, niciunul din noi nu gătim la fel de nicio vreodată. Deci... Cătălin a auzit că Bontea face foie gras și a zis, ok, perfect, dacă Bontea a venit cu ideea, de ce să nu fac și eu? Așa este. Pă bune, dar hai că trebuie să recunoști că așa ai făcut. Normal, mă, ce dracu, de-aia am făcut eu 5 amulete și tu 2. Bine, cum zici? 2 nutri, bă! 2, mă, nutri? Aș putea totuși să fac și eu un foie gras. Ce ziceți, băieți, mă lăsați să fac și da, eu foie gras? Da, cine nu te lasă, Florin? Fă ce vrei tu, ne. Nu vreau să mă bag în joaca asta cu foie gras, pentru că cred eu că rodia este un pic cam prea acidă pentru foie gras. Îmi fac biscuite de cu cocos. Uite așa. Ce să vezi? Să mai întâmplă. Să facem și la fel. He, na, ce chestie. Ați mai făcut voi la fel și a câștigat unul. Așa trebuie să întâmple și acum. Da, dar poate să schimbă rolul. Nu, să câștig tot eu. Ai vrea, da? Normal. Sper să iau și eu amuleta asta, pentru că e bună tare. Poți să gătești alături de echipa ta, ceea ce... wow! Băi, uite așa facem noi biscuitele. 180 de grame de fulgi de cocos, 200 grame de zahăr cu 3 ouă, bateți ouăle cu zahărul până se încorporează ghinii de tot, făina, amestecăm bine de tot, un pic de sare, pac, o întindem între două foi de pergament, care au fost un semn prealabil cu un topit. Și facem o peliculă așa frumoasă, o tragem cu tot cu hârtie pe o tavă. Acum că am întins biscuitele, îl băgăm la cuptor, îl lăsăm să se usuce și după aceea îl rupem frumos în mână. Eu mă apuc de montaj. I-am speriat. Da, dar de ce m-ai speriat, bă, Cătăline, bă, să fiu online. Pac, am făcut eu niște biscuiței de aia micuță și aia, am aranjat eu pac în tavă, am băgat tavă la cuptor. Hai să vedem cum să fac. Hai să dăm drumul și la sosul de vișine. Foie gras ăsta prăjit are gustul mai intens, așa că jumătate de lob l-am prăjit, l-am adăugat în compoziția pentru mus. 30% smântână de gătit, restul 70% ficat. Și a fost exact așa cum am vrut eu. Acest mus, la un moment dat, o să intre într-un sifon. Până atunci trebuie să răcim le mus. Sase le mus. Biscuitele gata. Hap. Am grăbit cu ăsta. Și n-a ieșit deloc biscuitul ăsta. Ei, unde-s biscuiții mei aia frumoși, care vreau să fie rotunzi, așa că i-am arăgeat eu frumos, am făcut biluțe, i-am pus așa, pac. Când am văzut eu acolo, zic, s-a dus biscuitele, am pus mâna pe el moale, zic, asta e, n-am ce să-i fac, mă gândesc cum să pun nuca de cocos altfel. Dau față cărnii, o las un pic să rumenească, doar cât să prindă o culoare maxim de 2 mm de jur împrejur. Un pic mai am la dulceața asta de ceapă care, doamne, vă asigur, voi puteți să mirosiți, dar este fantabulos. Un pic mai trebuie, gata? Asta este dulceața. Uitați-vă la cum arată. Între timp, ce am mai făcut eu pe acolo, o mai luat biscuiți, așa. De fapt, nu la biscuiți, min, la biscuite. Era așa biscuitele de mare. Și cu mâna s-a întărit. Gust. Bă, senzațional! Bă, senzațional! Ți-a ieșit, mă, biscuitele? Normal că ieși! Ce vrei, să nu iasă? Nu cred că e la fel ca al meu. Păi, normal că nu e la fel ca al tău. Ia. Just. Bă, e aproape la fel ca al meu, să mă arăba malică dacă te-ai... Ia. Nu e la fel ca al tău. Al meu e mai dulce. Dar tot cu cocos, așa, că n-ai ce să-i faci. Păi dacă e biscuite de cocos... Neavând siguranța asta, ce-ar fi cel mai bine de făcut acum? Steak, tartar, tataki sau carpaccio? Îl tai carpaccio, dar e gătit tataki. E un produs japonez în care se gătește cumva să fie, să rămână crud în mijloc, aproape de sashimi. Se marinează, se taie foarte subțire. Îl aplatizez bine de tot cu cuțitul. Îl așez frumos pe farfurie, ulei de măsline, sosul meu de lapte de cocos, edamamele cu ceapă, geleul de rodie pe care îl pun așa peste tot cât să dea aciditate farfuriei. Scoatem ficatul de găscă, care uitați-vă puțin la el. Ce culori spectaculoase are. Și cât de frumos este făcut.
Ăsta l-am învățat să-l fac așa frumos de la Dumitrescu. Ia uite, bă, cu foiță de aur, bă. Mai înțelegi cu ăștia, bă, ta opulență, băi? De unde aveți, bă, ta opulență? Foiță de aur? Foiță de aur, are florin, bă. Frumos! Farfuria îmi place cum arată, e o farfurie care arată foarte bine, iar pe lângă faptul că arată bine, are și un gust senzațional de interesant. E dulce, parfumat și ușor acrișor. E o chestie super gustoasă. Să-i dăm cu niște piper de ăsta de aur. Mamă, mai și picatul la prăjit, mai și musul. Iar dulceața de ceapă este senzațională. Bă, sufletul meu! Să la vii! Pac, pac! Gata, mă, rezolvat-o și pe asta. Eu zic că am un preparat mai mult decât decent. Chiar un preparat bun. Eu aș vrea să începem cu oamenii, știi de ce? Ca să după aia să comparăm două foie grauri între ele. Gata, da, n-am nimic împotriva. Arată foarte frumos, Florin, dar spune-ne și ce ai. Muș de vită steak, un chateaubriand, un sos de lapte de cocos cu kefir lime, cu lemongrass, cu ghimbir, jeleu de rodie, o sălățică de edamame cu ceapă și biscuite din migdale cu făină. Este de departe una dintre cele mai frumoase farfurii pe care le-a făcut Dumitrescu și de când ne tot batem pentru amulete. Băi, îmi place jeleul, ce e gustoasă. Foarte mișto. Foarte bună. Combinația de gust mi-a plăcut la Florin. În schimb, poartă cu ea o mică intrigă. Ea este gustoasă în momentul în care o bagi în gură, este foarte parfumată, dar odată ce ai mestecat și înghițit, dispare tot. Hai. Așa. Farfuria lui Bonte, exact cum am vizualizat-o eu. Pe sărăcie, foarte, foarte mică, minimalistă. Mus de foie gras, biscuite făcute de mine cu cocos, dulceață de mere cu rodie. Și puțină smochină fresh. Asta mi-e frică, e un pic cam dulce, nu-mi dau seama. Da, da. Dar pune pe biscuit așa. Da, așa se văd asta. Imediat. Ia. Ia. Ai băgat coniac în ăla? E puțin coniac și puțin vin de Porto. E puțin cam dulce, dar să știi că nu deranjează. Dulceața, nu? Da. Dar nu deranjează. Combinația e bună? E gustoasă. Chiar e gustoasă farfuria. Nu mă așteptam să poți să pui rodie în foie gras, pentru că mi se pare că e cam prea acidă, dar uite că aici se potrivește. O farfurie curată, tipic Sorin, îmi place. Avem farfuria lui Cătălin. Classic French. Ala franțuzesc. Deci, corect, Dordogne, da. De la Măsa, din curte, la revedere, da. Pa. Dordogne. Aici avem rodie, biscuitele cu cocos. Aici este simț cocosul, numai cocos. Da? Sulmul lui cocos. Am băgat aici cocos. Dulceață de ceapă, aici sos de vișine. Vreau să văd cum ai făcut spuma de foie gras asta. Ai băgat trufe? Rap. Să nu simt. Vișină? Vișine. Se simte rodia, se simte cocos, aia avut dreptate. Spuma de foie gras, mișto cu trufă. Îmi place aia, cu trufă îmi place. Foarte gustoasă. Gustoasă. Ștefan ce zice? Știi franceză? Îi place franceză? Habar n-am. E bun și la Cătălin, dar nu arată atât de bine farfuria cum arată la noi. E o farfurie tipic, clasică, franțuzească, de bistro, fără pretenții. Știi, adică dacă te duci la o crăciumă de fine dining, primești farfuria lui Sorin. Dacă te duci la un bistro de pe orice stradă din Paris, poate chiar și într-un cartier mărginaș, primești farfuria lui Cătălin. Cam asta e diferența între cele două farfurii. Azi e greu. Azi e foarte greu. Toate trei farfurile sunt bune, chiar gustoase. Ține doar de Ștefan. Cam fără greșeală. Da. Acum doar trebuie să-l nimerești pe gust. Îi va fi greu și lui Ștefan să ia o decizie. Pe mine mă cunoaște, știe cam cum gătesc. Pe Florin și pe Cătălin nu știe. Da, nu știu, e cu duș întors. Dacă până și la imaginație și inspirație, de asemenea. Iar când vorbim de amulete, șefii au toate motivele să-și pună semnăturile culinare în joc. Dragii mei, a sosit momentul jurizării. Aoleu. Așa că... E grav asta. Șef, Ștefan Paraschiv, te rog să vin lângă mine. Îmi pare bine, bine ai venit. Știi-mă, Ștefan? Nu, dar îmi place de el. Super băiat, Ștefan. Nu l-am cunoscut niciodată pe Ștefan. Îmi inspiră încredere, inteligență, raționament. De sus până jos, seriozitate. Bă, drept și corect. Se vede pe fața lui așa. Deci, nu, gata. M-am liniștit că... Aveam impresia că Bontea încearcă el să scrie... Pick me. Mă bucur și sunt cât se poate de onorat să pot degusta aceste trei farfurii foarte frumoase. Și noi suntem onorați să te avem aici alături de noi. Mulțumesc. Eu încerc să-i provoc pe cei trei șefi. Așa că le propun de fiecare dată o probă diferită. Astăzi, de exemplu, au avut de gătit cu trei ingrediente: rodie, cocos și biscuite. Tu va trebui să deguști și într-un final să alegi o farfurie câștigătoare.
Începem de la... Și în rând. Da. Prima farfurie, cea din dreapta noastră. Poftim. Mulțumesc frumos. Și mai trebuie să spun un lucru. Nu le-am dat voie să facă desert. Pentru că dacă aveau biscuite, cocos și rodie, era prea ușor. Era prea ușor, da. Da. Așa că de ce să nu ne încurce și pe noi puțin? Adică de ce să fie ușor? Pot începe, da? Bineînțeles. Mamă, am emoții acum. A luat jeleul de rodie. Jeleul de rodie. Jeleul de rodie mi-a plăcut foarte mult. Ai emoții, Ștefan? Puțin. Nu vreau să adaug stresului tău, nu, trebuie să-ți spun că în acest moment cei trei șefi sunt cu ochii pe noi. Și văd și ne aud. Vă salut, dragii mei. Și sunt onorat să gust din preparatele voastre. A fost o misiune foarte grea pentru mine să stau în fața lor, să jurizez. Pentru că nu ești pus în fiecare zi în fața jurizării unor șefi de talia celor trei. Și emoțiile erau, încercam să nu dezavantajez pe niciunul, mi-am fixat foarte clar ceea ce vreau să punctez. Complexitatea farfuriei reprezenta cam 50%. Deci, combinația foarte bună, ireproșabilă. Și acum și să știi că ce obișnuim noi, și șefii, bineînțeles, este să facem furculița perfectă ca să aflăm gustul final. Mamă, ce emoție am, frățică! Texturi diferite, arome. Îmi place foarte mult. Foarte bine echilibrată. Și decorul cu foiță de aur mi s-a părut foarte interesant. Să trecem la următoarea farfurie. Următoarea farfurie este un clasic Dordogne / Perigord. Deci clasic francezesc. Aici avem un clasic francezesc. Lapte de coco. Mousse din foie gras. Foie gras. Trufa. Ok. Se simte trufa? Da. Avem dulceață de ceapă cu rodie. Avem salata cu dressing de rodie. Foarte interesant, foarte interesant. Ceapă de ceapă roșie. Da. Foarte bună. Aciditate. Așa trebuie. Dulceață. Corect. Foarte rafinat. Hai mă, nu-i mai ridicat apă Scărlătescu, că e farfuria lui, zici tu că nu e bună. Bă, încearcă și eu să fie drăguț, că e prima oară la noi. Salată, bă, că e francezească. Da, să zic că nu e bună, că e al Scărlătescu. N-are cum. Și acum să facem furculița perfectă, nu? Exact. Mă, că o să fie foarte greu. Să fie foarte greu să facă, că... Te rog frumos. Da. Ce faci, mă, acolo? Lasă-mă să o facă toată mâncarea. Mai bine să nu o facă. Ce pat problem, nu? Je veux, je veux tout, eh? Mais non! Classic, nu? Dordogne / Périgord. Mă, fi mai așa, Gigi. Nu mai fi mai așa. Hai, hai una de asta, hai una de asta, nu-ți mai trebuie. Vreau. Uite, uite, cum am luat, pa, cu ochii mari. Închide ochii, că e acolo. Foarte bună. Mulțumesc, se trece la următoarea. Acum, repede, până nu-ți pierzi gustul. Prezentarea era într-un stil puțin mai old, dar în egală măsură mult mai complex și asta mi-a plăcut. Mulțumesc frumos. Poftim. Foarte frumoasă prezentare. Eu am făcut-o, da, e frumoasă, că eu am făcut-o, m-am zis. Da. Și am zis că asta e frumoasă. Da, a zis că e foarte frumoasă. Băi, e foarte frumoasă, băi. E mai frumoasă al lui Sorin decât al lui Cătălin. Le-am văzut pe amândouă și știu. Foarte bun. Îmi place foarte mult textura la biscuite. Da. Păi normal, Ștefane, eu l-am făcut. Senzațional chutney de mere cu rodi. Foarte bun. Se leagă foarte bine. Dulceață, simți boaba de rodie. Natural. Băi, deci n-ar nu înțelegi să... nimic, mă, din această jurizare, da. Că toate trei sunt bune. Sunt foarte bune. Ce naiba o să facem? Ce să zic? Felicitări. O decizie extraordinar de grea. Sper să fie înțelegători. Fertești de bază, ai liniștit. Atâta timp când mi-o dai mie, sunt cel mai înțelegător. Șefii îți transmit că ei nu se supără. El o să se supere. Cătălin o să se supere dacă pierde. Și dacă ar fi fost în locul meu, la fel, aceeași exact, senzație. Exact, exact. Da. Acum, dragul meu Ștefan, a venit momentul să încerci să ghicești cine... Ce-a ghicit? Hai să vedem, Ștefan, dacă ne nimerești. Hai, Ștefan! Hai! Ia! Ia! Sorin? Scărlătescu? Da. Da, s-a făcit. Și Florin. Oh,
Ne-am zăpăcit. Ne-am zăpăcit. Nu știu dacă-i bine să ai rău. Nu știu, mă, foarte bine. Nu știu, mă, dacă-i bine să ai rău. Nici eu. Păi ce? Te dă cu îi place cel mai mult. Care, hai. Care i-a plăcut cel mai mult. Hai. Ce contează? Hai, hai, mă, că au fost bune. După ce că ești mic, ai luat-o și pe astea. Au fost bune, o să fie greu. Noi avem trei șefi ce-și așteaptă verdictul. Mamă, ce emoție. La asta chiar am emoții, frate, că am muncit. Vă salut cu drag. Ce faci, Ștefan? Vă salut cu drag. Sunt onorat. Ce faci, dragule? Florin, băi, ce bine îmi pare, da? Felicitări. Mult. Mă bucur mult. Băi, ce bine pare că faci, Ștefan. Aproape bine. Da? Felicitări pentru tot ceea ce ați făcut, da? Sunt eu emoționat. Am să fie aici lângă mine, Ștefan. Să știi că și noi suntem. Eu cel puțin și eu suntem emoționat. Florin este foarte emoționat, vorbesc serios. Și spun de ce. Ești unul dintre puținii bucătari care îmi inspiră, cum să zic, un aer de gentleman, de seriozitate, inteligență. Ești foarte mulțumesc frumos. Dacă mi-aduc bine aminte, Ștefan nu jură în bucătărie. Nu, niciodată. Nu vorbește urât în bucătărie. Foarte tare. Un respect ți-l câștigi, nu poți să ți-l impui. Și tu ești un reper, ceilalți se uită la tine, cum face șeful sau cum face cel care e mai mare și gata. Corect. Aole, Ștefane, cine a câștigat? Hai cu o amuletă foarte tare și stăm capace. Pentru mine, cred că este ziua în care e cel mai greu să decid. Pentru că mă aflu în fața unor repere pentru foarte multe generații. Să mă înțelegeți că nu este ușor. Stai liniștit că și noi am gustat. Le-am gustat și noi pe toate trei și știm că e grea. Foarte, foarte bune. Felicitări din toate... Acum depinde doar de gustul tău. Prezentarea extraordinară la toate trei. Combinația ireproșabilă. Apreciez și complexitatea. Mă uit în farfurie câte elemente, din câte sunt compuse elemente lucrate. Adică un chutney presupune ceva timp, un mus sau o spumă de foie gras presupune ceva, un biscuit corect făcut cu o textură crispy care să reziste. Cam astea au fost criteriile care m-au determinat într-un final să aleg. Ce farfurie a câștigat? Clasicul franțuzesc. Cătălin Scarlatescu. Nu cred, bă, frate, așa ceva, bă. Băi, când a zis și te vorbesc cu colegul tău, să mor de la am zis, ăsta-i, bă, clasic direct. Mulțumesc foarte mult. Felicitări. Este! Felicitări. Eu am făcut carpaccio. Felicitări. Bine, senzațional. Senzațional. Da. Da. Normal, mă, nu-i normal să câștige clasic. Păi mi-am pus toată munca, tot skills-ul, tot... Păi gândiți-vă că am stat 2 săptămâni în Dordonie și zi de zi am mâncat de dimineață, prânz și seara, ficat de gâscă, mus de ficat de gâscă. 2 săptămâni din viața mea mi le-am pierdut prin Dordonie și Périgord, care sunt cele 2 mari regiuni ale Franței, care sunt pline de rațe și gâște, doar ca să învăț treaba asta. Păi, bă, băieți, cu cine dracu vreți să vă bateți, mă, sunteți nebuni? Hello? Se pare că Scărlătescu anul ăsta e mai în bulan, așa, e mai norocos. E... Cred că ei s-au aliniat astrele. Nu ne mai înțelegem cu el, cred că a venit cu popa, nu știu ce a făcut pe aici. Sau talismanul pe care l-a dat ghicitoarea, nu știu, ceva e... Să aibă grijă de norocul lui, să măcar să-l țină până după final. Să nu se piardă norocul undeva prin semifinale, că o să fie nasol. Sper să se ardă repede, să-i se consume bateriile până spre final, așa, știi? Câte amulete mai sunt? 2. 2? De aici încolo vreau, uite așa, să mai sunt câteva amulete, vreau să le iau eu, se poate tot. E periculos sezonul ăsta, Scărlătescu, foarte periculos. Așa cum se vede, amuletele creează niște tensiuni ce sigur vor scoate scântei în confruntări. Până... Dacă ai abonament la Antena Play, ai ingredientul perfect pentru o zi perfectă. Fii gata să vezi emisiunile tale preferate în ediții integrale, oriunde și oricând pe Antena Play.